Românii s-au născut cu gena optimismului. Așa se explică de ce au mers mai departe în ciuda tuturor greutăților, crede actrița Stella Popescu. Ea spune că este datoria noastră să privim încrezători în viitor, orice ni s-ar întâmpla, dar în același timp să-i tragem de mânecă pe cei care sunt obligați să ne ajute să ne împlinim visele. Lumea spune că eu sunt veșnic optimistă. Eu cred că românul s-a născut optimist, dar este atât de dezamăgit de cei care ar trebui să-l ajute să fie creativ, să-și ajungă visul, să simtă că viața e din ce în ce mai frumoasă. El singur nu mai reușește, nu mai izbutește. Românul e prea optimist față de cât de greu reușește să se realizeze. Să dea Dumnezeu să fie ajutat și să aibă speranță. Despre asta e vorba. Asta dispare din ce în ce. Speranța. Că mâine va fi Dumnezeule mai bine. Și rămânem pe loc sau dăm înapoi, tot pentru că nu e cineva care să ne țină de mână, să ne ajute să ne ridicăm deasupra. Ai văzut, vin 1000 de obligații, 1000 de taxe, 1000 nu sunt bani, se adună banii și se duc unde? Unde? În gura iadului. Eu cred din viitor și mie viața mea mi-a demonstrat că dacă te lupți, poți să faci ceva, dar unii oameni obosesc. Obosesc. Eu am o profesie care mă încurajează. Mă umplu de interes de la oamenii care mă privesc și care mă ajută cu simpatia lor, dar sunt oameni care nu au asemenea profesii și care cad mai repede. Și dacă nu-l ajuți, el cade definitiv. La un moment dat nu mai vrea, nu mai poate, părăsește totul. Deci cred că românul de fapt s-a născut optimist, dar n-are niciun sprijin ca să-și realizeze visurile. Cum arată și unde să căutăm România optimistă? Așteptăm poveștile voastre despre oameni deosebiți și fapte remarcabile, pentru ca noi să le spunem mai departe. Intrați și comentați pe Facebook și pe site-ul știrile tvr.ro.